Salutare prieteni și bun venit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Cârligul Uglandi și astăzi voi face montura pe care am folosit-o în ultima mea partidă de pescuit. O montură cu arc, un cârlig de 8 și un spin foarte mic. Hai să vedem ce iese. Bun, aici avem arcul, un cârlig numărul 8. Da? Și aici mai avem un opritor cu agrafă, să-l punem în capătul rigului. Și aici avem un spin, nu știu dacă se vede pe cameră, un spin foarte mic. Da. Hai să începem să le legăm. Prima dată o să legăm spinul. Să fac un nod la spin. Nod simplu și după o să facem rigul prima dată și după aia o să facem și monitorul de la noi cu minte. Bun, am legat spinul. Indicat ar fi să nu strângeți cu dinții ca mine. Dar așa nu este mai simplu, prins opusul. O să facem un rig de 10, 8, 10, vedem cât o să iasă. Să fac pe cârlig. Îl tragem până aici. Eu cam așa, cam la dimensiunea asta așa o să-l leg. Înfășurăm. Dăm o dată, facem un ochi aici. Băgăm prin ochet, strângem de acolo și pe aceea venim și băgăm până ochetul la ac. Am făcut un nod mai jos ca să nu se tragă spinul. Acum tragem și prin ochet. Da, beleț. Și cam așa arată. Cam așa arată rigul meu. Acum luăm prăvul, luăm firul, aici în partea de jos o să-i leg agrafa. Nodurile le găsiți și pe pagina mea de Facebook și bănuiesc că știți să faceți un nod corect pentru agrafă. Tăiem și surplusul. Așa. Acum o să legăm și cârligul. Haide. Tot la fel o să-i fac un ochi. Îl fac cam de 8 lungimea la rig și o să vă arăt și de ce. Și trăsăturile, cu un rig mai scurt, trăsăturile au apărut mai repede. La mine cel puțin, acum nu știu la voi cum faceți. Tot timp de 2-3 ori. Bun. Băgăm pe buclă. Agață bine apa asta.
băgăm pe buclă și strângem. Indicat ar fi cu un patent. Bun, eu am făcut un rig acum cam de 10. Cam asta e distanța. Da, o să-l mai reglăm în timp, tăiem surplusul. Bun. Acum aducem asta, vârtejul aici și îl tragem până intre în montură și cam așa trebuie să intre. Rigul mai lung de 10-15. Acum mai tăiem o bucățică de aici. Facem buclă pentru prindere. Eu nu pun vârtej în capăt și nici agrafe nu folosesc și nici pe voi nu vă sfătuiesc să folosiți agrafe, pentru că agrafa, dacă se rupe montura, peștele o să târe plumbul după el. Și e păcat să omorâm un pește care sigur nu va mai ieși pe mal. Cam asta e montura mea. Acum o să-i pun și un pop-up, o să-i facem și o probă în apă. Un pop-up de 12 mm. Băgăm pe spin. Bun. Cam așa arată și pe spin. Haideți să facem și proba în apă. Haideți să-i facem să o și testăm. Punem în apă. Eu zic că e bine, da? Stă bine, da? E ok. Da, cam asta a fost montura făcută de noi astăzi. Cam așa arată. Bela a început să se joace pe aici. Deci cam asta ar fi montura pe care o folosesc eu. Pop-up-uri de 12 mm și ăsta este plumbul pe care îl folosesc. V-am pupat și fire întinse.